Salutare băieți, ce mai faceți? Da, știu, n-am mai postat o grămadă de timp, dar nu că n-am vrut eu să postez. Pur și simplu n-am mai avut timp, dar Clash Royale e destul de no skill deck, dar like, acum nu prea ai ce face dacă n-ai deck no skill, știi? Adică trebuie deck no skill ca să câștigi. Gen, îți trebuie deck no skill ca să câștigi și revin din match. Ba, nu mai revin. Ok. Să punem un bandit. Nu știu de ce vreau să zic boss bandit. Să văd. Ok, are Skarmy. S-ar putea să mai dea încă un hit, dar e ok. Că... Bine, e mult damage. Mi-am luat mult damage, dar e ok, uți. Și puneți un executioner. Shit. Hai. Na. Bă! Stai, n-am pus Skarmy-urile în fața lui. Like, de ce s-a mai conectat? Nu contează. Avem acolo niște damage destul de buni și pe acest tower. Niște damage destul de buni. Punem un bandit aici. Apoi un E-Wizard. Bun. Și mergem cu un mini PK aici. Dacă se conectează ar fi superb. Dar cred că pune Skarmy. Oh. GG. Bun, asta a fost și tower-ul. Na, bă. O să pun bets. O să dea defend, cred. Da, defend. Am un hit. Punem executioner și Skarmy, ok. A pus ăla deja, deci Skarmy s-ar putea să se conecteze destul de bine. Nu chiar. Ok, avem acolo damage, punem E-Wizard ca să dăm defend. Punem un mini PK și ăsta ar trebui să fie match-ul. Da, asta e match-ul, GG. Bun, revenind din match-ul următor. Am revenit, sunt aici cu băiatul ăsta. Pay to win. Că n-ai cum să dai în loc la boss bandit. Dar e pay to win băiatul, deci nu prea știu dacă o să pot face ceva. Bă, cum are el King Tower level 11? Ok, știu că are log, e bine. Trebuie să pun. Dar cred că l-are Evo, da, l-are Evo ăsta la asta. Evo ăsta la asta. Come on. Ok, hai. Deci dacă pune Skarmy, da. Execuționerul are spatele, da. Dacă era un pic mai aproape, era și mai perfect. Shit. Skarmy. Ok. No way că... Ba. Cum? Like, bro, cum? Bun. S-a conectat. O să-mi iau un hit de la Bets. Bun. Da, Evo. Bine de știut. Bine de știut că l-are Evo ca să nu-l las să ajungă la tower. Ok, și ăla-i tower-ul. Încă un hit mai trebuia. E ok să
Da, e hitul ăla. Bun. Acum vine și banul. Ce ciudat. Ok, punem bețuri. Văd că o să pună... Nu pune. Ba da. Da. Trebuie să... Na, bra, ce... Easy a fost. Nici n-am văzut că avea stivos carne. Cum mi-a scăpat aia? Nu contează. Da. Bă, nu e ala mea. Bun. Ok. Da. Bun. Let's go. Hai cu pușul ăla, bun. Hai cu pușul ăla, tată. Hai cu pușul ăla bun, bă, băieții. Bine, mă, bine. Oh. Ce credeam eu că o să pierd meciul. Gen, chiar credeam că o să-l pierd. Nu știu dacă o să fie foarte lung episodul, nu știu câte meciuri dau. Dar, ok. Da, și n-am mai postat atât de mult pentru că am avut o grămadă de teme, deci chiar am avut multe teme. Gen, nu mă înțelegeți greșit, sunt clasa 5 și am o grămadă de teme, o grămadă de teme. De la început mi-a dat teme și... Na. Deci, o grămadă de teme am avut. Mai postez așa ocazional când mai am un pic de timp. Nu e ca și când n-aș vrea să postez, că înainte postam mult, era pasiunea mea să postez atunci, dar nu. Acum nu prea mai am timp. Nu nașpa. Dați și voi acolo un like și un subscribe dacă vă place Clash Royale-ul sau dacă v-ați jucat vreodată Clash Royale. M-ar ajuta și pe mine. Da. Bine. Da, mi-a luat un tag. Nu cred că îl bat pe băiatul ăsta, dar... Da, știu, e no skill deco. Știu că e no skill, dar... La nivelul ăsta, dacă nu joci no skill, n-ai cum. Gen... Ok, îți trebuie un deck foarte skilled. Da, skill. Sau dacă nu joci no skill. Una din două. Și de obicei, dacă vrei să-ți alegi un deck foarte skill, da, poți să-l faci și tu. Ți-l faci, e un pic mai greu. Da, măcar nu scalea de pe Google, știi? Știți, scalea de pe Google, gen, sunt cele mai proaste decuri posibile. Una la mână. Nu ești obișnuit cu ele și doi la mână, poate nici măcar n-ai... Bă, ți-am zis și mâna. Unul la mână poate nu ești obișnuit cu ele, doi la mână poate nici măcar n-ai cardurile alea, frate, like. Bine, am foarte multe carduri, dar... Cred că mai lipsesc vreo 20 ceva. Nu știu, sau 30 ceva de carduri. Vreau să le iau pe toate. Aoleu, dar championurile o să fie foarte greu de luat. Mamă, ce puși. Bun, hai. Hai că pot. Ok, ba. Ok, buddy. Bun. Hai, dă-i. Ai, bă. Și ce fac eu la... Na, și tu player. Na, și tu player de aici. E ușor Clash-ul, știi? Gen, nu-ți face nervi. Deloc nu-ți face. E like unul dintre cele mai ușoare jocuri din lume, știi? Ok. Mamă! Nu credeam că o să dau predict la chestia aia. Ok, hai, executionerule. Hai, frate. Le meu. Bine, am dat defend. Cât timp dau defend?
Și o să am mai mult HP la tower. E perfect. Atâta vă zic. E perfect. Ok? E perfect. Cât o să dau diferent și o să am mai mult HP la tower. Decât... No! Ce... Greșit am dat ăla. Na, da. Cum i-a scăzut așa mult tower-ul? Nu mă interesează. Trebuie să-l bat. Ok, ok. De asta. Dă-ște aici. Bun. Bine, hai. Go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, guys. Hai, frate, pot să-l bat. Pot să-l bat. Ok, GG. Mamă, ce era să pierd. Ok, hai să vedem. 90 de trofei ar trebui să fie. Logic, nimic aici. Luăm goldul ăsta. Hai că poate deschide chestul ăsta pe episod. Asta e să mai uit la clan. Nu aici. La clan. Bover. Dar nu-i vina mea că nu m-am jucat. Ok. Mai donăm de-astea. Da. Ok. Ce vreau să mă uit la clan? Ce vreau să fac eu la clan? Ah, da. Unde-i... Bro. Unde vedeam asta? Bă. Ce? Să că nu mai înțeleg ceva. Nu. Da, nu contează. Cred că deschidem astea și las episodul ăsta atâta. Știu că e mic, dar trebuie să plec. Am dat câteva meciuri, știu că n-am... 9000 gold. E bine, mă, e bine, ce ai? Doar 20, serios. Bă, mie îmi trebuie 50, nu 20. Sărăcilor. Bine, și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați și voi un like și un subscribe și noi ne vom revedea data viitoare.